Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi sunt alături de voi pentru a vedea, așa cum ne-am obișnuit, ce ne spune energia zilelor ce vor urma. Luați de aici, vă rog tare mult, informațiile cu care rezonați voi. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți parte din această frumoasă comunitate. Vă mulțumesc pentru comentarii și pentru vizionare. Să vedem așadar despre ce este vorba. Știți deja, mai ales dacă mă urmăriți în mod recurent, că în partea de introducere vin cu informații suplimentare care poate vă ajută pe voi în claritate, în luarea unei decizii. Voiam astăzi să vă reamintesc o informație pe care am mai transmis-o anterior, și anume ce înseamnă cuvântul sistem, pentru că acest cuvânt sistem este cumva pe buzele tuturor în ultima perioadă, dar nu are legătură cu ceea ce înțelegem noi sau cu ceea ce ni s-a transmis. Acest cuvânt sistem poate fi interpretat precum urmează: nota muzicală Si și cuvântul separat STEM. Iar pentru cuvântul STEM, acronimul este următorul: știință, tehnologie, inginerie și matematică. Și aici mă întorc și voi face referire la emisiunea de ieri, în care am spus că mentalul colectiv este cel care dă tonul și toate convingerile noastre și ale strămoșilor noștri sunt de fapt acest sistem. Iar nota muzicală Si are ca și corespondență chakra coroană, punctul nostru de energie prin care noi să spunem că ne putem lărgi percepția. Pentru chakra coroană, descrierea este eu înțeleg. Nivelul superior de înțelegere ca și octavă superioară. Treci de la un simplu om la un superom, adică ți se lărgește cumva nivelul de percepție și poți căpăta mai multă claritate. Tot universul în care trăim noi, dacă îi putem spune așa, este matematic și îl putem privi ca și o tehnologie. Pentru că, așa cum am explicat ieri, noi reproducem prin copiere și lipire comportamentul strămoșilor noștri, prin educație, prin ceea ce vedem în primii 7 ani de viață. Voi intra mai mult în detalii, însă astăzi timpul este destul de limitat, dar sunt bucuroasă că am putut să vin alături de voi. La nivel politic ați văzut că se întâmplă fel și fel de întâlniri, fel și fel de noi alianțe, lucruri despre care noi nu știm exact, dar ceva plutește în aer, mocnește. Vom afla în curând. Să vedem ce ne spune energia. Busuiocul și conservarea. Busuiocul atrage după sine prosperitate, noroc și iubire. Și este, să știți, că o plantă aromatică pe care eu o am mai tot timpul în casă. Pur și simplu îmi cumpăr busuioc și pentru uz alimentar, dar și pentru miros, pentru aromă, pentru frecvență, în loc să cumpăr flori. Iar aici avem siguranță ca și concept. Și avem aici un cuvânt care nu se vede, însă vorbește despre uniune, și cuvântul berry. Iar berry îl regăsim ca și terminație în engleză în toate fructele de pădure: strawberry, căpșuni, raspberry, zmeură, blueberry, afine și așa mai departe. Deci sunt fructe pe care le găsim și în mod natural, fără intervenția omului, fără să fie modificate genetic, le putem găsi natural, în pădure, în natură. Este o zi în care putem avea parte de liniște sau suntem în siguranță. Nu interferează din exteriorul nostru nimic care să ne tulbure liniștea. Avem și o gărgăriță aici, care trage după sine în mod evident noroc. Una este în așteptare liniștită, iar cealaltă se pregătește să își ia zborul. Pot fi niște vești bune, poate fi o zi de real succes pentru fiecare dintre voi. Și avem albina, comunitate, cooperare și îndulcirea existenței, să îi spunem așa. Cum prin colaborare noi toți punem umăr de la umăr sau contribuim energetic la lumea în care trăim.
Cu cât suntem noi mai bine și mai aliniați, cu atât mai bună lumea din care facem parte. Iar aici avem etapa de planificare, de plantare a semințelor. Planificare, trasarea unei noi intenții și optimism. Ce vă pot spune în legătură cu aceste cuvinte cheie este următorul lucru sau următorul aspect. Ce trăim noi în zilele noastre este o perioadă de tranziție formidabilă și de transformare la nivel de conștiință a omului. Iar această perioadă, să spunem că este una de ascensiune. Este o perioadă prin care noi facem tranziția prin teste la noi oportunități, la o nouă frecvență. Și atunci lesne de înțeles că în jurul nostru vom vedea oameni care se zbat pentru că nu reușesc să se înalțe ca și frecvență. În consecință, conflictele și tot ceea ce se întâmplă în această lume. Numărul 14 este temperanța, numărul 15 este diavolul. Diavolul este arhetipul lui Saturn, este lumea veche, este statul, guvernul, care înseamnă și o stare, ca și cuvânt, state, stare în engleză, iar statul nu este sistemul. Statul stă și așteaptă ceea ce tu generezi la nivel de plan subtil, fie prin inconștientul colectiv, așa cum v-am explicat ieri. Deci noi susținem tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru fără să ne dăm seama. Să vedem mai departe. Avem 8 de spade, înalta preoteasă, 10 de cupe, 3 de cupe, 4 de spade. Este o perioadă, o zi, un moment când tu urmărești această înregistrare în care vei trece de la o stare de anxietate la una de bucurie și de împlinire. Practic vei spune am reușit sau am reușit să trec peste ceva anume. Bine că s-a terminat. Însă 10 de cupe ne aduce încântare și pentru că l-am pus intuitiv aici peste această ilustrație cu albina, este ceva de genul o situație care se îndulcește pentru că tu reușești să atingi o frecvență mai înaltă sau pentru că se rezolvă ceva la nivel financiar sau la tine în casă, în relația pe care o ai. Ideea este cum conservi tu toate aceste lucruri, cum contribui tu la soluția de care ai acum nevoie, pentru că tu contribui în mod direct, fără să îți dai seama, la tot ceea ce trăiești în zilele noastre, fie la nivel personal, fie la nivel general așa. Înalta preoteasă îți spune următorul lucru: să cauți în tine răspunsul, faptul că tu deja știi ce hotărâre să iei, fără să fii influențat din exteriorul tău. Așadar, poate fi vorba despre o soluție la ceva ce te apasă în legătură cu relația ta, o provocare pe care ai avut-o, dar pentru care te-ai stresat foarte mult și în sfârșit reușești să obții deznodământul pe care îl cauți. Poate fi vorba despre o discuție care a mers în contradictoriu, dar care se soluționează. Poate fi vorba și despre un conflict pe care l-ai avut, dar pe care acum îl poți duce către liniște. Poate fi vorba despre o persoană care, să spunem, că din punctul tău de vedere ți-a înșelat așteptările sau te-a ținut pe jar, te-a ținut în suspans, însă vei vedea că suspansul respectiv ia sfârșit și vei afla ceea ce te apasă sau ce dorești să știi în acest moment. La nivel de plan financiar, pentru că aici este planul material în care trăim noi astăzi, este vorba despre teama de necunoscut sau despre grijile zilei de mâine, grijile zilei de astăzi, dar pentru care energia ne sugerează să ne liniștim. Dacă o vrabie reușește să trăiască de la o zi la alta și în permanență găsește ceva de mâncare, așa vom reuși și noi. Pentru a avea parte de prosperitate și de abundență, trebuie să fim în permanență conștienți de lucrurile pe care le punem aici, în borcanele noastre, ce conservăm și ce păstrăm. Este și o reușită la locul de muncă, pentru unii dintre voi este și
ceva de genul o vacanță, abia aștept vacanța sau mă bucur că în sfârșit ne apropiem de weekend. Poate fi vorba și despre faptul că te liniștești, afli un rezultat, afli ceva ce te încântă, poate este pur și simplu o zi minunată la locul de muncă sau ești tu un păcat. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că vă simțiți lipsiți de energie și luați o hotărâre foarte responsabilă să vă odihniți, pentru că dacă nu sunteți odihniți, desigur că nu dați nici randament la locul de muncă. La nivel de sănătate sau plan emoțional, aici sunt durerile de cap despre care vă vorbeam. Ai acea senzație că nu poți face nimic. Mai este aici un aspect foarte important. Preiei foarte mult din câmpul acesta unificat de energie, din mentalul colectiv, gândurile celorlalți, problemele celorlalți, cu care te încarci fără să fie problemele de care tu ar trebui să te ocupi acum. Sunt gânduri preluate, nu sunt neapărat gândurile tale și, să spunem așa, foarte ușor poți rezolva acest aspect. Întreabă-te, este provocarea mea sau am preluat-o? Și vei vedea ce îți spune corpul, vei vedea ce se întâmplă ulterior pentru ca tu să te aliniezi energetic și să fii bine. În altă ordine de idei aici este tristețe. Tristețe pentru ceva ce nu știi. Mai avem noi un proverb popular foarte înțelept. Ce nu știi nu te doare, nu te îngrijora astăzi pentru ceva ce se poate întâmpla mâine. Din contră, fii prezent, fii liniștit, pentru că în această manieră mai degrabă obții un rezultat optimist decât unul nefavorabil. Prin liniște. Să vedem mai departe. 8 de spade ce ne spune? Te îngrijorezi pentru finanțele tale, însă aici ni se spune în felul următor: fii înțelept, încearcă să fii cumpătat, să își gestionezi foarte bine bugetul pentru că poți. 9 de bâte și 4 de cupe. Ori ai avut o provocare, ori ești foarte obosit, ori ai avut înainte o situație care simți tu că te-a înfrânt. Pe de altă parte, energia îți spune: nu fi demoralizat pentru că ai experiență și doar gândește-te. Cum ai reușit anterior să le rezolvi tu pe toate? Pentru că poți. La nivel amoros, la nivel de relație, este vorba despre rutină, este vorba despre faptul că poate cineva nu te ia neapărat în seamă sau tu vorbești, cel de lângă tine nu te aude. Asta și pentru că egregorul este de așa natură. Încercați în perioada aceasta să evitați conflictele în parteneriate, pentru că preluăm grijile celorlalți și facem niște lucruri pe care poate în mod normal nu le-am face. Omul de lângă voi poate fi și el apăsat și atunci poate răspunde mai sec la o întrebare pe care o aveți, dar fără să fie ceva personal. Asul de bâte, o schimbare, o idee, o veste foarte bună, curaj, energie, sănătate, încredere, că reușiți să faceți niște lucruri. 8 de monede. Curaj să te ridici singur. Putere să rezolvi singur o provocare. O soluție pe care o găsești tu singur. Inspirația pe care o găsești tu singur. Creativitatea, bucuria. Poate fi și la nivel financiar. Faptul că încasezi niște bani, îți intră salariu sau reușești, îți cresc vânzările în perioada aceasta. Poate fi vorba și despre faptul că reușești să faci ce ți-ai propus astăzi. Viața este și simplă. Și te poți odihni. Respiri ușurat sau reușești, ai bani pentru ceea ce îți propui. Este un suspans aici, o tensiune, dar de care scapi. Aici avem o greutate de care scapi, o codependență. Pentru unii dintre voi este vorba despre faptul că poți scăpa dintr-o relație toxică care te limitează. O poți face. Ai încredere în tine. Leul, și-l avem pe Marte în Leu și avem și numărul 17, care este steaua, dar care este și clar viziunea, care este mintea limpede, voință, minte limpede să acționezi pentru că poți și pentru că reușești. Este o confirmare a faptului că ceea ce îți propui
îți poate ieși fix așa cum îți dorești tu. Este automotivație în această perioadă și să știți că lucrurile pot fi atrase foarte ușor în aceste zile. Stimă de sine ridicată. Pe de altă parte, poate fi vorba despre un conflict în care cineva a fost arogant, dar să spunem că dacă nu ai avut cum să alegi sau cum să faci anumite lucruri, ai simțit că ești încorsetat, cineva nu ia în considerare ceea ce spui sau te-ai simțit tu pur și simplu ignorat, dat la o parte, acea perioadă se termină. Vei rezolva acele lucruri. Și numărul 13, gentilețe, vise lucide, adică posibilitatea să îți modelezi singur realitatea, putere, înțelepciune și încredere. Oportunitatea să îndepărtezi foarte ușor obstacolele din viața ta. În concluzie, această etalare ne spune următorul lucru. Dacă îți propui astăzi să faci anumite lucruri, până la urmă reușești să le faci. Trebuie doar să treci de propria ta gândire, de propria ta convingere, pentru că doar despre asta este vorba. Convingerea ta de până acum. Vei reuși să treci peste programul care rulează în mintea ta inconștient, pentru că, uite, se poate. Este vorba și despre telepatie aici, despre conectarea în vis cu cineva drag sau să fii atent la vis. Îți poți controla visul. Ce înseamnă acest lucru? În momentul în care suntem influențați subtil la nivel mental, tu poți să depistezi energetic, chiar dacă o faci inconștient, programele noi care vin către tine și le poți bloca. Adică poți evita niște atacuri energetice și vă asigur că în această perioadă se întâmplă pentru că am experimentat eu câteva. Deci atacurile acestea există. De ce le-am depistat sau cum am făcut să le depistez? Dacă în viața mea lucrurile sunt liniștite și apare la un moment dat ceva de genul acesta, evenimente care vin toate deodată, când eu știu, citesc energia, o scanez, o înțeleg, văd tranzitele, concluzia este ușor de tras. Mai luăm o carte. Calmul și numărul 7 este cel al faetonului. Mergi pe drumul tău cu calm și vei vedea că cea mai bună soluție este luată poziție de echilibru și iertare. Numărul 19, soarele. Fii blând pentru că altfel te arde pe tine pe interior. Se produce în interiorul tău implozie. Soarele știm bine că ne încălzește prin fuziune nucleară. Asta înseamnă că în interiorul tău, dacă nu ești calm, bun, înțelegător în această perioadă, indiferent de ceea ce se întâmplă aici, corpul tău suferă și se agită. Adică la nivel celular, la nivel energetic, s-ar putea să ai nevoie de odihnă ca repaus, ca regenerare în urma faptului că te simți rău la nivel medical și să fii lipsit de energie. Dar dacă ești calm, atunci vei vedea că acest 4 de spade înseamnă că îți găsești o soluție, înseamnă că te poți liniști, că nu-ți împiedică nimeni starea de bine și că nu ești atacat. Ești lăsat în pace. Să vedem ce ne spun talismanele. Asul de spade, claritate. Claritate. Liniștește-te și vei vedea exact ceea ce ai de făcut. Pe de altă parte, aici este cineva care caută iertarea ta sau vrea să știe că relația dintre voi este bună, este bine. Ori ți-a greșit, ori este o frământare a cuiva din preajma ta, în sensul că vrea să te știe bine sau este influențată această persoană de starea ta emoțională și dacă tu nu ești bine, nici această persoană nu este bine. Iubirea dintre o mamă și copilul său sau poate fi un părinte. Sigur că aici poate fi vorba despre grija pe care o porți tu copiilor tăi, copii care poate au ceva apăsări în această perioadă. Uite, faetonul. Analizează imparțial. Ia o hotărâre imparțială, o hotărâre obiectivă. Un prieten foarte bun care te ajută să treci peste o situație. Ești într-o perioadă de tranziție și te poți baza, în primul rând, pe tine. În al doilea rând, pe un prieten foarte drag. Prosperitatea, gândurile pe care le-ai avut până acum, ideile, stresul tău, trece.
Uite, se repetă ideea aceasta de notificări, de vești pe care le poți primi. În altă ordine de idei, aici mesajul este următorul. Poți să faci o călătorie într-un loc unde ți-ai dorit să ajungi de foarte mult timp. Din liniștea casei tale vei vedea rezultatul. Uite, în casă la tine, acum, dacă te organizezi sau dacă îți faci puțină ordine, atât în casă cât și în gând, vei vedea că începe o viață mai bună pentru tine. Vei vedea că lucrurile încep să devină mai prospere. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie curățenie generală sau să vă igienizați casa, să zugrăviți, să reamenajați. Nașterea unui copil sau a unui nou potențial de viață. Acum puteți să vă schimbați viața unii dintre voi. Plămânii vin cu tristețe, plămânii vin aici pe arhetipul gemenilor. Gemenii acum îl au în tranzit pe Jupiter și urmează să îl aibă în tranzit pe Uranus. Uranus care va folosi goarna să ne trezească. Aici avem temperanța. Calmează-te puțin, nu te întrista, liniștește-te. În casa ta, pentru cineva, tu ești acasă. Cineva din familia ta este foarte mândru de tine, este foarte bucuros pentru tine. O călătorie bună, o perioadă liniștită. Niște vești absolut uluitoare. Și când spun uluitoare, ceva care te surprinde, dar major. O încântare care se produce neașteptat. Fantastic de bună energia. Aici este toamna, este maturitatea. Maturitatea să privești problema și din alt unghi. Să fii empatic, să te pui în locul celorlalți, steaua, clar vedere, clar viziune. Răbdare, răbdare, să avem răbdare. Pe de altă parte, aici este cuvântul ard și beul. În solfegiu, notei Si îi corespunde litera B. B de la beta, conștientul. Fii bucuros zilnic, încearcă să-ți găsești lucruri bune de făcut, încearcă să fii optimist și vei vedea că la nivel de realitate ce te înconjoară, lucrurile devin mai clare, mai bune, orice s-ar întâmpla în jurul tău. Pentru alții dintre voi s-ar putea să existe aici ori o cununie, ori o nuntă, ori o cerere în căsătorie, ori să se rezolve ceva în căsnicia voastră. Și va fi neașteptat totul, veți vedea că omul de lângă voi se poate schimba, ori în căsnicie, ori în relația pe care o aveți, care este de lungă durată ca și o căsnicie. Vă mulțumesc tare mult! Să fiți bine, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!